Bă, salutare! Acum că a început vara, mi-am amintit una dintre cele mai mari prostii pe care le-am făcut la școală. Aveam un profesor de economie care nu era foarte iubit de clasă. Nu pentru că ne da multe teme, și pentru că din primele ore s-a prezentat foarte autoritar și mulți colegi nu-l suportau. Într-o zi aveam geografie înainte de ora lui. Profa de geografie pleca mereu imediat când suna ora, iar proful de economie întârzia aproape de fiecare dată câteva minute. Așa că ne-a venit o idee genială, sau cel puțin așa ni se părea atunci. Din 17 elevi am ieșit aproape toți din clasă și au rămas câțiva colegi înăuntru, iar noi ne-am ascuns prin școală și prin băi. Am stat aproape toată ora ascunși și de fiecare dată când auzeam cineva pe coridor, începeam să spunem: Bă, tăceți că vine cineva. La un moment dat, nici nouă nu ne venea să credem că funcționa. Când ora era aproape terminată, ne-am întors în clasă, ca și cum nu s-ar fi întâmplat nimic. Profesorul ne-a întrebat unde am fost și de ce dispărusem toți. Și acolo a început partea mai amuzantă. Doi colegi au inventat pe loc o poveste că s-au certat din cauza unei fete și că noi am ieșit să-i despărțim. Nu știu nici acum dacă profesorul ne-a crezut sau pur și simplu nu avea chef de noi. Dar până la urmă, nu ne-a pus absența și n-am primit nicio pedapsă. Și așa am reușit să pierdem o oră întreagă, fără să pățim nimic. Privind înapoi, probabil a fost o idee foarte proastă, dar trebuie să recunosc că și acum îmi vine să râd